Salutare! Bine ați revenit pe acest canal de YouTube! În acest clip o să înlocuim uleiul, filtrul de ulei și filtrul de aer la motorul 09 TCE de la Dacia. Filtru aer, 31 de lei. Filtru ulei, 25 de lei. Ulei, 85 de lei. Dăm scutul jos. Cap de 10. Desfacem bușonul de la baia de ulei și așteptăm să curgă tot uleiul. Punem bușonul. Cap de 27 pentru filtrul de ulei. Scoatem filtrul. Filtrul nou și garnitura acestuia. Eliminăm garnitura veche. Ungem noua garnitură. Clipsăm noul filtru. Strângem capacul filtrului.
Punem scutul. Filtrul de aer. Acesta se scoate acționând cele două cleme de pe lateral. Înlocuim filtrul. Ulei 4 litri. Nivelul jojei cu 4 litri de ulei. Amănuntul acesta este pentru noi, numărul de kilometri la care i-am făcut schimbul. Nu uita să te abonezi!